Bună ziua! Numele meu este Victor Rene, sunt elev în clasa 8-a la Stoller Middle School în Portland, Oregon. În această seară, domnul Florin Teodorescu a acceptat acest interviu. Pentru început, puteți să ne spuneți câteva cuvinte despre dumneavoastră? Care este experiența dumneavoastră cu programarea? Păi, am început să programez de prin clasa 9-a, 10-a în liceu. Am continuat cu facultatea de calculatoare pe care am absolvit-o în 1993. Am continuat cu un master în Franța, absolvit în 1994 și din 98 lucrez la Microsoft în Statele Unite, în zona Seattle. Undeva pe parcurs, de acum 5 ani de zile, am început să ajut și elevii din liceele din Statele Unite, sau ca profesor, sau ca asistent pentru profesori din școlile din zonă. Să vorbim un pic despre Code 2020. Ce trebuie să știu eu ca elev înainte de a înscrie în această tabără? E foarte bună întrebarea. Ideal ar fi să ai un pic de expunere în programare, să știi structura generală a unui limbaj de programare procedural, precum C sau C++, să știi ce înseamnă o metodă sau funcție, cum se definește o variabilă, care sunt tipurile de bază, cum se memorează informația în variabile și, ideal, câteva instrucțiuni de control, de genul unui if, unui for, câteva bucle simple. Cu asta o să ai beneficii maxime în tabără și probabil o să fie foarte antrenant. Care sunt activitățile din cadrul acestei tabere? În tabăra asta noi vrem să oferim o experiență unică, într-un context foarte asemănător cu un mod de lucru dintr-un mediu profesional, dintr-o companie multinațională, din industria software. Cum s-a născut această idee? De fapt, ideea acestui proiect a apărut în urma discuțiilor între prietenii români. Ne-am dat seama că putem contribui la potențialul confirmat al elevilor români și să întărim și mai mult puntea de legătură dintre acești elevi și specialiștii care lucrează în companii și în medii universitare și liceene de renume internațional. Mulțumesc pentru timpul acordat și ne vom vedea în iunie la Sinaia. Da, ne vedem în iunie.